cursul zilei. Dar în clipele acestea, cum spunea fratele Constantin, simțim o ușurare când ne întâlnim pe drumul către Dumnezeu. Spuneam la început că viu cu multă bucurie, deși n-am fost prea multe ori, dar pentru asemenea întâmplări, eu alături de domnul Ciumâz, că am fost de multe ori și nu precupețesc nici oboseala celor peste 90 de ani, fiindcă știu cât folos sufletesc aduce. Și făgăduiesc la invitația Părintelui, o să mai vin, fiindcă aici între dumneavoastră, împreună cu mine, este un autor de versuri, un profesor universitar care în viața lui a lucrat cu cifre și acum, după ce s-a pensionat, a luat harul lui Dumnezeu și l-a înmulțit și a scos, nu știu, 5 sau 6 volume de versuri de o frumusețe deosebită și nu o spun ca unul care n-am citit decât o dată pe an o poezie, ci am citit de multe ori. Și nu vă spun mai mult decât că veți avea bucuria ca să-l vedeți aici, este aici împreună cu noi, dar atunci când va veni, când va veni să vă dezvăluie sufletul dânsului, cât este de mare. Iertați-mă dacă o spun, că nu o fac degeaba. Citiți ceva din lucrarea pentru oameni. Da. Și vă mai spun, pe lângă faptul că lucrează atât de frumos în viață, mai și luptă pentru viață cu ajutorul Bunului Dumnezeu. Fiindcă așa cum ne mărturisea în altar părinților, de 2 ani luptă cu cea mai cruntă suferință pe care o au oamenii. În ziua de astăzi. Și toate le face cu har. Așa se intitulează una dintre versuri pe care le-am deschis aici. Zice, Lăcașul Sfânt, icoane și odoare, păstrează armonii neperitoare și le-a sporit prin jertfă și de timp părinții Chiriac și Constantin. Părinții aceștia sunt cei doi ctitori de la aproape un secol, unul de altul, la Biserica Sfântul Silvestru. Părintele Chiriac Bidoianu, a cărui nume îl știu foarte puțin, deși a făcut o biserică atât de frumoasă. Părintele Constantin Galeriu îl știți aproape toți, fiindcă a fost cu de adevărat o personalitate deosebită. Sunt vii într-o cuvintele înțelepte, ce-au oferit credinței noastre trepte și chezășie vremilor ce vin, părinții Chiriac și Constantin. Se răspândește tainică lumină în sufletele celor ce se închină. Ne însoțesc în ruga de creștin, părinții Chiriac și Constantin. Și ades la amintirea lor ne duce nevoia unui sprijin la răscruce, cu harul lor, nădejdea ne-o susțin, părinții Chiriac și Constantin. Și câte mai multe de genul acesta are și o lucrare din psalm, o rugă, din candele, bobocul de lumină mai îmblânzește noaptea din odaie. Și peste lucruri razele bălaie, împind un voal de broderie. Un glas pe care ruga lui Moaie pătrunde ritmic liniștea de plină, fecioara din icoană se însemină sub avântata ochilor văpaie. O roagă lângă sufletul meu să fie și lacrimile izvoresc de bucurie când corda îndoielilor s-a frânt. I se tobește firea vei ființă în valul de speranță și credință
iar cerul însuși vine pe pământ. Să ne ajute Dumnezeu, frații mei, să ne revedem mereu în astfel de clipe de înălțare sufletească, fiindcă este extraordinar să trăiești cu sufletul aproape de Dumnezeu. Să vă ajute Dumnezeu să vă dea bucurie sufletească. Înainte de... Vreau să luați rog, că n-am rugăciunea de plecare. Înainte